Aliona avea 70 de kilograme când a decis să slăbească. Ea a căutat pe internet pastile pentru slăbit. A găsit o persoană care pentru 4.000 de lei a promis un rezultat rapid. Elena spune că a băut prafuri ca să scape de depresia cauzată de kilogramele în plus. A plătit $600 pentru un așa zis tratament care a durat jumătate de an. Deși a dat jos aproape 20 de kilograme, fata s-a ales cu probleme grave de sănătate. În momentul în care m-am simțit și mereu, eu m-am oprit. Apoi am mers la un gastrolog și el mi-a spus până la urmă că, de fapt, eu am făcut un ulcer, îndeosebi în regiunea duodenului. Am mers la o companie care vinde produse de slăbit de mai mulți ani pe piața moldovenească, deși nu are avizul Ministerului Sănătății. Ne-am prezentat drept potențiali clienți. Noi trebuie să facem cu dumneavoastră numai decât o evaluare de sănătate. Pentru că noi nu vindem vodka și nu vindem produse așa, știți, ca în magazin, hai eu am bilet și vreau să cumpăr. Reprezentanta companiei s-a interesat și de starea financiară. La capitolul satisfacție în carieră sau satisfacție financiară? Este. Felicitări! Să vă rog, de ce vă fac felicitări? În ce domeniu activați? În domeniul bancar. Așa. După așa zisă evaluare de sănătate și evaluare financiară, consultanta ne propune un program de slăbit. Ca să slăbiți, aveți nevoie să înlocuiți 2 mese pe zi, dimineața și seara. Adică eu în loc de mâncare trebuie să beau cocktail? Da. Astfel, consultantul ne propune un program de slăbit ce include praf pentru cocktail de $51, suc de aloe în valoare de $46 și un ceai care costă $45. În total, aproape $145. Și aceasta doar pentru o lună. Ni se recomandă să urmăm regimul timp de 6 luni, ceea ce ne-ar costa în jur de $870. Am încercat să vorbim și cu persoane fizice care vând produse de slăbit. Nici acestea nu au avizul autorităților. Persoana ne-a propus o plantă ce scade pofta de mâncare, momordica. Tot tratamentul costă $50, iar efectul de asigurări vânzătoarea e de lungă durată. Оно отбивает аппетит. Здесь дело в том, что ты даже на самое любимое свое будешь смотреть и оставляет эффект, во-первых, желудок сужается. Во-вторых, ты поешь больше, чем обычно ты привыкла, у тебя начинает аж болеть живот, потому что как будто кирпич проглотила. În timp ce medicamentele sunt testate ani de zile, produsele de slăbit care sunt calificate drept suplimente alimentare nu trec un astfel de test. Iată de ce medicii recomandă consultarea unui specialist înainte de a lua un supliment alimentar. Pe coperta acestei broșuri cu produse de slăbit este Lionel Messi, care a fost declarat sportivul anului 2011. Marketologii spun că celebritățile fac mai credibil mesajul și conving oamenii să le cumpere produsele. Aceștia sunt atrași de poveștile de succes pe care le citesc în aceste broșuri, dar și de părerile nutriționiștilor. Psihologii afirmă că persoanele care aleg să slăbească prin prafuri, pastile sau ceaiuri, de cele mai deseori nu vor să depună efort. Solicitați telefonic de reporterul Școlii de Studii Avansate în Jurnalism, reprezentanții Ministerului Sănătății spun că preparatele folosite pentru slăbit fac parte din suplimentele alimentare și că responsabilitatea cade pe Ministerul Agriculturii. Totodată, cei de la Ministerul Agriculturii aruncă mingea în ograda Ministerului Sănătății și fac trimiterea la legea privind regulamentul sanitar. Documentul interzice plasarea pe piață a suplimentelor alimentare care prezintă pericol pentru sănătatea omului. În același timp, în Republica Moldova, niciun laborator nu este specializat în expertiza produselor nemedicamentoase. Specialiștii ne propun o altă cale de a scăpa de kilogramele nedorite.